Salut frații mei! Astăzi vreau să vă anunț că am două cuțite pe care le dau chiar acum la giveaway pe CSGO Skins. Am un Huntsman Knife Brightwater și un God Knife Scores. Nu s-au băgat foarte mulți oameni, așa că grăbiți-vă să vă băgați voi, pentru că aveți o șansă mai mare de câștig automat. Dacă sunt puțini oameni, ce site-ul? Bă, ia zi, vezi, sunt puțini. Ha, mă, să dăm, să scăpăm de el. Codul ROBI neapărat ca să vă bage la giveaway-ul meu cu suma minimă de $2. O să încerc ca toate giveaway-urile mele pe care le am să fie suma minimă pe care pot eu să o pun ca și creator la ei pe site, $2, vedeți, cuțite fain frumos, plus că dacă băgați codul ROBI o să continue contractul și o să ne ajute băieții să vă dăm în continuare skin-uri, pentru că fără ei nu puteam să fac asta. Ei cer să se bage bonus pe site ca să poată facă giveaway-ul. Sunt 10 lei vere, ok, toată lumea are 10 lei, găsești 10 lei pe jos. Băgați codul ROBI cu $2 suma minimă, ori prin skin-uri crypto, gift card, paysafe card cu Apple Pay sau cu cardul normal, cum vrei tu, frate meu. Intri și te bagi automat la giveaway. Momentan ăștia sunt băieții care sunt la ăsta și gatul ăsta are mai mulți participanți și nu se mai dă o dată, vere. Nu credeți că e un semn? Nu credeți că trebuie să intrați și să luați cuțitele? Bun, astăzi vreau să facem case battle. Astăzi toate dropurile pe care vreau să le luăm vreau să fie din case battle. Ah, mi-a furat la locul. Hai să intrăm la asta. Mamă, dar e de asta cu stickere, bă, deloc nu-mi place să mă joc cu stickere. Simt că e gherlă. I-a dat lui ăla de $4, n-are nieca, mi-a dat mie de $1. Ia să vedem că ăsta arată mai șmecher decât toate astea și l-am luat. Mă, nu-mi place mie cu stickerele, dar tot s-a făcut profit de $16 din battle-ul ăla. Pac, dăm join și aici. Ia să vedem. Vreau, frate, să... Bă, deci mie case battle mi se pare o opțiune tare. Dacă vrei să mergi safe și sigur, da, îți deschizi tu, mama, i-a dat să drop de 6-4 și atât e un fopos de la, mă. Dacă vrei să mergi la sigur că ce câștigi îți intră ție în buzunar, ok, go ahead. Dar cu case battle gen e dublu sau nimic, sau triplu sau nimic, gen cum e în cazul nostru. Și uite, acum am luat nimic. Ăsta din... dubla banii. Merge. Merge, ia vezi case-uri noi. Bă, am înțeles că are email case. Dar hai să facem un case battle noi. Hai să dăm join și la asta. Vreau să facem un case battle noi în care punem case-urile lui Ime. Și dacă nu se intre player, aia băgăm boți. Nu știu câți player sunt acum pe site. Aici jos văd. Online sunt 5600. Ha, mă, bă, e bine! Cred că e cel mai mare site de ăsta momentan. Doamne, câte tare. Bă, și mă bucur maxim, frate, că am reușit să prind parteneriatul ăsta cu ei. Bă, neapărat pe bune, ajutați-mă să îl menținem, pentru că pana mea, pot să continui și gen să mai fac giveaway-uri de astea, să mai facem content și așa mai departe. Vreau să pun... Bă, dacă nu zilnic, vreau să pun un clip la 2 zile pe canalul ăsta de CSGO Skins, că îmi place rău de tot. Am băgat $5, am făcut 13 aproape ori 3x, 2,8, 2,7, merge. Hai să facem și noi un case battle cu cutiile lui Ime. Are Ime case? Are Ime case. $8 e unul. Hai să băgăm 7. Și cu GSR cât e? 3000! Ce are, bă, în cutie? Nu, hai să băgăm 7 că poate ne intră om. Ca să nu mă joc neapărat cu bot. Ce poți să-mi dea, mă? Butterfly Knife Gamma Doppler. Ia uite, bă, că a intrat. Hai, Iosif! Hai, Iosif! Bă, Imei al meu. Imei e românul meu, n-are cum să mă bată. Iosif ăsta, cred eu că este rusnac sau polonez. O să ne uităm după aia pe profilul lui. Bun, mi-a dat Grand Prix, nu mi-a dat nimic. N-are nimic, nu ne spunem vere. Lui dă Wolver, mie îmi dă Battle Scared. Nu-i diferența așa mare, e ok. Încă avem speranțele sus. Bun, lui dă de la de 12, mie mi-a dat de 6. Las, frate, că mai sunt încă 4 cutii to go. Hai, măi, meule, pocnește-mă cu un butterfly de acela. Doamne, ce mi-ar plăcea un butterfly de acela. Mi-a dat suvenir, veri, și $12 suvenirul ăla, bine. Hai, că i-am luat fața. I-am luat fața la fraier. Eu sunt, mă, tăticului. 57 și fratele vostru a făcut 77. Bines. Mă pun cu doar profit. Mă simt mega bine. Ia să băgăm la upgrade tot ce am și eu pe aici, că nu le folosesc eu neapărat. Pot să bag oare mai multe? Nu pot să bag mai multe. Ok, hai să dăm într-un de ăsta. Bă, de obicei, gen, mă enervam când vedeam pe YouTube că cineva dă upgrade la un obiect random pe care nici nu îl folosește. Dar acum gen am cam înțeles de ce se face asta. Pe mine momentan în clipul ăsta mă interesează să nu ies pe gaură, gen, chiar dacă îl joc de fan. Fratele vostru încearcă să fie grinder, dar nu ăsta e scopul, da? Băgați-vă, jucați-vă cum vreți voi să vă jucați, doar nu fiți lacom, ieșiți când trebuie să ieșiți și așa mai departe. Hai să mai facem un... Ia! Nu, e shared, mă! Nu vreau shared! Să-i dau eu banii lui băiatul ăsta. Să împărțim. Păi a costat 6 euro, $6,80 battle-ul ăsta. Nu e nicio șansă vreodată să ieșim unul din noi bine de aici.
Ce poate să dea cel mai bun din asta? Nicio șansă. Poate dacă îți dă în asta Shadow Daggers, dar... Sau mă rog, un drop mai bun. Mai bine lăsa standard, bro. Da, mă rog, înțeleg și pe el într-o oarecare măsură. S-a vândut pisica, bă, să avem bani pe site. Era bine. Nu glumesc. Bă, mașina, m-a rugat sora mea să-i dau pisica mea. Pentru cei care știți, am un BMW 36 și m-a rugat sora mea să-i dau, chiar dacă e stricat, că are ea chef să-l repare și să-l facă proiect. Doamne, nu știu exact ce și cum și ce urmează. Eu aveam un plan, o idee, doar că dacă mi l-a cerut 6 și 12, 6 8, gherlă. Poate îl dăm ei. Uite, ăsta e shared la 700. Hai, mă. Haide, Mati. Mai intră cineva cu noi? Nu cred că mai intră nimeni. Bagă bot, Mati. Ce sunt cutiile astea? Ok, de asta gemstone știam. Scarlet Case. 20.000. Hai că a băgat bot. Hai, frate, să vedem. Asta e primul case battle de ăsta mai mare. Cred că eu am luat, nu? 600. Dar e share din nou. Trebuie să împar cu ei câștigurile mele scumpe. Bă, măcar de le dă și lor scump, ca să nu mă simt eu gherlit. Hai că i-a dat 16, 77. Doamne, le-a dat bine rău de tot. Dacă era normal, eu luam. A fost 700 battle, 74 dolari. Merge, e în regulă. E în regulă, nu e atât de rău. Uite, asta s-a băgat la underdog cu boți. Bă, dar nu mai vreau shared. Hai să facem noi iarăși un case battle. Fiți atenți, hai să facem ceva mai așa. Gold case? Uite, hai să punem lurkers case de asta. Băgăm 5 cutiuțe de alea. După aia vreau să băgăm 2 IME, merge, 3, haide. După aia, ce case mai îmi place mie, mă sună un număr, sper că nu s-a văzut pe filmare. Dacă l-ați văzut, nu vă uitați și voi, nu fiți nebuni, nu sunați, că nu știu al cui e numărul. Cred că e de la gaze, sincer. Ok, vreau să bag și un luxurious and that's basically it. Hai să vedem. Hai să vedem. Ok. Cine-i, mă, elo ăsta? N-am vrut asta să fac. Ce-am făcut, bă? I guess we will never know ce s-a întâmplat. De ce nu pot să dau watch, bro? Mi-a dat un Asimov. Niște mănuși, cred. Reload, ia. Dați așa că aflăm. Reload. Mă, ce mi-a dat? Stai că încă nu mi-a... Ăsta e din celălalt drop, cred. Hai să le dăm cele astea. Bă, vere. De ce nu mi-apare să dau watch pe case battle-ul meu, bro? Annoying. O să aflăm în balanță, mă rog, în inventar dacă am câștigat sau nu. Hai să mai facem altul. Bă, și fix când intrase ăla, mă. Bă, n-am vrut. Eram foarte curios, sincer, să văd dacă e fată sau băiat. Să văd dacă o să mă bată o fată, nu, că ar fi ceva greșit să mă bată o fată. Ok. Hai să-l căutăm iar pe... să băgăm și lui o cutiuță aici, pac. Mamă, și băgasem luxurious case, vere. N-are nimic, facem iar asta. Hai să băgăm și așa și mai băgăm și... porcelain case. Haide. Create. Haide, că dacă am făcut profit până acum e timpul să se ducă în cap. Let's go. Hai, îmi intră cineva, nu-mi intră nimeni, eu băgăm bot. N-are nimic, cred că băiatul care are așa mai multe cei bani pe site, adică care are așa șansă mai mică, știi că eu așa fac să mă fac care are șansă mai mică ca să știu că nu mi-am mărățit, pac, ăsta. Hai, Alex. Mamă, bă, dar uite ce e aici sus, numai gama Dopplere, numai emeralde, numai Wild Lotus, Ruby. Haide. Doamne, te rog să fie worth it tot case battle-ul ăsta. Haide, tată. What the fuck, pot să dau cu stickere de-astea? Sunt nervos, sunt așa. Bă, ce a dat ăsta de... Mamă, i-a dat Galilul ăla. Care pe care schimbă. Dacă nici măcar nu mai vorbim aceeași limbă. Dă și mie ceva ca lumea. Hai că-l prind eu. Oricum, diferența asta 3 o să facă. Astea 3 vor face diferența. Ave pe ganghir de 10.000. Bă, deci eu n-am văzut drop de ăsta așa mai în viața. Imagine. Cred că am dropul cel mai mare de
nu știu, câteva sute de dolari, dar am aflat ce se întâmplă dacă dau click pe butoane, așa că nu o să mai apăs, o să stau, să terminăm și noi kiss battle-ul, să ne uităm. Hai că bine! Hai cu recuperarea! Aici. Aoleu. Haide, dă-mi mai bun. Că el până acum a farmat pentru noi, înțelegi? Asta s-a întâmplat. Hai, mă, dăm și mie un item de 400 și arde-l pe el. Nu-i da lui. Doamne, cât de aproape a fost. Ea ăla de dinainte. Ce s-a întâmplat cu el? Aveți idee ce s-a întâmplat? Mai Battles, uite. Da, bă. Care era? Asta era. Watch. Ia mă ce s-a întâmplat de fapt în el. Uite, putem să-i dăm skip. Eu am câștigat. Câștigasem Asimovul și astea, mă. Păi așa mai vii de acasă, tăticule. Gata, am înțeles, l-am și vândut. E bine, suntem bine. Chiar dacă l-am pierdut pe ăla. Of, că mă supăr. Băi, nu uitați codul ROBY la ei pe site. 2 dolari suma minimă. Orice metodă de plată ca să puteți fi înscriși la giveaway-urile pe care fratele vostru le are, Huntsman Knife Brightwater și God Knife Scores. Neapărat scrieți-mi în comentarii ce cuțite vreți să mai pun la giveaway, pentru că vreau să știți, vreau să știu dacă vreți AK, dacă vreți cuțit, dacă vreți orice. Eu am fost Robi, nu uitați codul Robi pe CSGO Skins pentru a vă băga la giveaway-urile astea. V-am pupat. Pa!